Seria Oglinzile dintre noi, episodul 5. Cum pui limite fără să închizi inima? Limitele nu sunt ziduri, limitele sunt poduri care spun până aici pot merge cu tine, fără să mă pierd pe mine. Ne temem uneori că dacă spunem nu, o să pierdem iubirea, că dacă punem o limită, o să fim respinși, criticați, părăsiți. Așa că tăcem, ne adaptăm, înghițim. Dar adevărul este că, fără limite, nu există intimitate reală. Fără limite, nu există sănătate emoțională. Pentru că, fără limite, ne pierdem în celălalt și rămânem cu resentimente, cu oboseală, cu frustrarea că iar am dat mai multe decât puteam. De ce avem nevoie de limite? Limitele nu înseamnă respingere. Limitele nu spun nu te vreau. Limitele spun vreau să fiu aici cu tine, fără să mă pierd pe mine. Atunci când nu avem limite, spunem da când e nu. Acceptăm lucruri care dor sau ne încarcă prea mult. Ne simțim folosiți, invadați, nerespectați. Ne trăim relațiile cu vinovăție, cu tensiune, cu furie nespusă. Limitele sunt granițele sănătoase care protejează ceea ce este prețios în noi, nevoile noastre, spațiul nostru interior, inima noastră. Ce înseamnă o limită sănătoasă? Limita sănătoasă nu atacă, nu spune, ești rău că ai cerut asta de la mine. Limita sănătoasă spune, eu nu pot să dau asta. E o afirmație despre tine, nu o acuzație la adresa celuilalt. Limita sănătoasă nu cere explicații lungi, justificări sau scuze. E clară, fermă, dar blândă. Nu închide inima, nu rupe relația, spune doar aici e limita mea. Diferența dintre limită și defensivitate. Limita vine din respect, defensivitatea vine din frică. Limita spune, îți aud nevoia, dar pentru mine asta nu e posibil. Defensivitatea spune, e vina ta că îmi cere asta, exagerezi. Când pui o limită, nu e nevoie să te aperi sau să ataci, doar să spui adevărul tău cu blândețe. Cum pui limite fără să închizi inima? Cheia este să vorbești despre tine, nu despre ce nu e în regulă cu celălalt. Formulele care ajută sunt, pentru mine e important să, îmi dau seama că nu pot să, am nevoie de, nu pot să fiu disponibil pentru asta acum. Exemple, în loc de mereu mă săfoși cu mesajele tale, pot spune am nevoie de mai mult spațiu între răspunsuri, altfel mă simt compleșit. În loc de nu te mai suport, pot spune am nevoie să iau o pauză acum ca să pot reveni cu prezență și claritate. În loc de exagerez cu cererile tale, pot spune pentru mine nu este posibil să fac asta acum. Limita nu închide inima. O limită spusă cu respect rămâne conectată la relație, dar onorează în același timp și adevărul tău. Când nu pui limite, rămâi în relație cu furia sau cu vinovăția, nu cu omul. A pune limite înseamnă să spui, vreau să rămân prezent cu tine, dar am nevoie să fiu și cu mine. Nu trebuie să aleg între tine și mine. Pot să onorez și ce e în tine și ce e în mine. Întrebări de reflecție. Unde mi este cel mai greu să pun limite? Cu cine? Ce îmi spun despre mine când spun nu? Îmi pot onora limitele fără să simt rușine sau vinovăție? Cum ar fi să spun nu dintr-un spațiu de deschidere, nu din frică? Unde confund limitele cu respingerea? Limitele nu sunt ziduri, limitele sunt poduri clare. Sunt felul în care spunem, te pot întâlni aici. Mai departe de atât, mă pierd pe mine și nu vreau să mă pierd. Pentru că iubirea adevărată nu cere sacrificiu de sine. Iubirea adevărată cere prezență, iar prezența are nevoie de limite.